Suntem cu 9 zile, câte sunt, până la momentul în care vom merge să alegem președintele României. Lucrurile se ambalează destul de serios, în sensul în care, bă, se știe că e posibil ca pe ultima sută să mai intervină niște surprize. Ultima sută dată la salariu minim pe economie, poate. Dacă mai există, da. Dau seama. Ce surprize? Să intervine câte o surpriză, pentru că, pe de o parte, a intervenit o primă surpriză care l-a scos pe Dan Barna cumva din pole position-ul pentru locul al doilea, pentru intrarea în turul al doilea. Eu cred că își revine. Vom vedea dacă își revine. Cum ar fi să ia Viorica mai mult decât Dan Barna? Pare destul de jenantă situația pentru domnul Dan Barna. Jenantă pentru poporul român. Și acum hai să mergem către un sondaj apărut astăzi, sondaj IMAS și Europa FM. Au dat publicitate azi un sondaj. Este adevărat ce spui tu, da. Cel mai recent sondajul, sondaj. Nu știu dacă e adevărat, dar ce spui tu e adevărat. În legătură cu intenția de vot a românilor cu câteva, cu o săptămână și un pic înainte de alegerile prezidențiale, președintele României dat, dus așa către aproape președinte din primul tur, dintr-un singur tur. Știu, dar eu am nevoie de puțin timp să mă calmez de râs isteric. Am văzut și locul 2. Locul 1, știm cine e locul 1. Trebuie să fii sociolog să-ți dai nu, seama. Da, locul 1 e dat totuși într-o oarecare marjă. Adică unii din vin și îl dau cu 45, alții dau cu 30 și ceva. Adică sunt destul de... E destul de... Treaba lor. Da. Ne băgăm noi peste visele fiecăruia. E destul de neclară toată treaba, dar ce este clar aici este că IMAS-ul îl dă tot timpul pe Mircea Diaconu pe locul al doilea. Este a doua oară când este dat Mircea Diaconu, al doilea sondaj consecutiv, IMAS și Europa FM, cu Mircea Diaconu pe locul al doilea, a intrat practic în finală cu Klaus Iohannis. După ce, în urmă cu o săptămână, parcă un sondaj curs era ce discutam noi, dacă nu mă înșel, era Viorica Dăncilă clar desprinsă din Pluton și mersă în turul al doilea. Uite-o aici, Viorica Dăncilă pe locul al treilea, după Mircea Diaconu, sigur, diferența este una mică, nu știu, un procent acolo și ceva. În spate, după aia, uite, pe locul al patrulea vine Dan Barna. Așa. Și mult, mult, mult departe... Mai vine cineva? Teodor Paleologu. E și Teodor Paleologu. Înainte să ne distrăm până la capăt, să oferim câteva informații obligatorii în această perioadă a anului și mă refer la campania electorală. Sondajul IMAS la comandă Europa FM a fost realizat în perioada 8-28 octombrie 2019 pe un eșantion de 1010 persoane cu vârste de peste 18 ani. Chiar dacă vă gândesc că poate-s mai micuți așa ăștia dacă l-au votat pe Diaconu pe locul 2. Marja de eroare de plus minus 3,1% s-a folosit metoda CATI și sistemul CATI reprezintă o metodă de colectare a datelor de sondaj pe baza unui chestionar standardizat aplicat prin telefon persoanelor selectate aleator prin procedura RDD, Random Digit Dialing. Suntem nevoiți să dăm aceste detalii. Aceste informații. Suntem nevoiți să dăm aceste detalii. Hai să ne întoarcem la ce ne interesează. Bun. Deci facem abstracție de faptul că președintele în exercițiu rămâne pe primul loc, ceea ce era oarecum previzibil. Uite-te și tu la ceilalți candidați. Mircea Diaconu pe locul 2. Și te întreb simplu, stimate coleg, de ce? Deci ar fi Mircea Diaconu pe locul al doilea, da? Asta este întrebarea mea. Păi, acum, sigur că uitându-te la doamna Viorica Dăncilă, nu poți să te miri că e Mircea Diaconu pe locul al doilea, de câtă vreme următorul este Viorica Dăncilă, următorul candidat. Da, adică... după Viorica Dăncilă vine Dan Barna, îl ai ulterior pe Toader Paleologu. Dan Doamne, Barna... iartă-mă, l-ai și până și pe Kelemen Hunor, da, dacă Dan vrei Barna să a căzut în păcatul ăsta al fondurilor europene și cred că de acolo a început să scadă. A mai trecut și pe la domnul Emery Kenney și a dat un autograf și poate că toate informațiile astea l-au dus într-un oarecare derizoriu și toți oamenii ăștia s-au mutat, vedeți bine, în spatele lui Klaus Iohannis. Tu, asta înțeleg, dar eu vreau să știu unde sunt oamenii din spatele, sau cine sunt oamenii din spatele lui Mircea Diacon. Cine e votantul lui Mircea Diaconu în momentul ăsta? E de la PSD, e de la USR, e de la PNL, ăla supărat de fuziunea cu PDL. De unde procentele astea? Inexplicabile. La Mircea Diaconu. Simul, ele sunt inexplicabile în sensul în care toate celelalte sondaje le dau pe Mircea Diaconu căzut dramatic pe locul al patrulea era. Deci ultima dată când am văzut era pe locul... patru. Era sub Barna cumva. Mircea Diaconu la ultimul sondaj pe care îl discutam aici. Și acum uite-l iară, nefăcând nimic, uite-l iară pe locul al doilea. Nu că nefăcut nimic. În primul rând, în primul rând, noi vorbim de locul 2, dar eu vreau să știu unde e maestru Cumpănașul. Maestru Cumpănașul. Că a plecat de aici, că a stat aici, invitat la colegul nostru Tudor Barbu. Era pornit, era spus montat. Spus lucrurilor pe nume. Nu se lasă, domnul Cumpănaș, și e pornit pe... Era, da, ce supărat era. Asta, da. Era în live aici, în live. A făcut un live pe B1 și a plecat. Ea a plecat și unde s-a dus, că nu-l văd în topul opțiunilor și preferințelor românilor. Mafia sondajelor. Clanurile din sociologice nu îi permit accesul în
Lasă că va câștiga președinția României de primul tur. Bun, acum, hai să ne întoarcem la ceilalți. Nu doar el lipsește, ci toți ceilalți care sunt participanți la această cursă doar în ideea de a-și face niște imagine din toată treaba mă, asta. Mă, cât are Kelemen Kunor? Dacă acest Kelemen Kunor are 2,9 și are un partid care, scuză-mă, dar în câteva județe e mai important decât PSD-ul. Da. Are 2,9% săracul. Nu s-au de dus cât atât. Votanții UDMR, probabil că s-au dus la Klaus Iohannis, la Barna. La Barna, la Klaus Iohannis, da. Unde vor, nu e treaba. Eu vreau să te întreb altceva. Cât ai vrea, mă, să aibă domnul Stanoevici, cu tot respectul pentru munca lui de la Circul Globus, da. Cât ai vrea să aibă domnul Ninel Pea, cât ai vrea să aibă Cătălin Ivan, cât ai vrea să aibă maestru Cumpănașu și toate celelalte personalități internaționale care ne onorează cu prezența la aceste alegeri prezidențiale. Cât ai vrea, mă, dacă Kelemen Kunor, dar îl vezi în fiecare zi și are nișa lui, domnule, și nișa lui, tatu, dom, are nișa lui în anumite zone ale țării, are 2,9%. Da. Și Mircea Diaconu, 16,7%, l-ai urmărit vreodată într-o intervenție pe Mircea Diaconu? Da, l-am urmărit de când chiar, acum, de când vrea președinție. Chiar la B1 TV la un moment dat l-am urmărit. A fost și aici? Da, a trecut pe aici, a dat niște declarații. N-am la un moment dat. În rest, eu mă uit 24 în 24. Domnule, era domnul Mircea Diaconu, i-a balat așa în sensul în care, sigur, el e actor, actor fiind, poți să-i dai un text, poți să ți-l zică extrem de... Păi da, trebuie să-i scrie are cineva un text. Are calitățile redării textului, adică niște mici momente de amuzament produci. Eu l-am urmărit pe online, la televizor, n-am reușit să ne sincronizăm niciodată. Da. Și e ceva de genul, domnule, pentru că noi trebuie să avem grijă de țăranul român, domnule. Pentru că eu țin minte, mi-a spus bunica mea, domnule, tu trebuie să fii un om în regulă, domnule. Uite, perdeluțele astea sunt făcute de mine, domnule. Și sunt vopsite cu, mă rog, diverse alimente, se fierbeau acolo, diverse chestii. Stați 2 secunde că îmi dă țuica în foc pe nu știu ce. Se duce la alambic, mai umblă un pic la alambic, se întoarce după care. Tăia niște lemne, de-aia sunt un pic murdar aici pe mâini, dar nu niciun fel de problemă. Să vă servesc cu un magiun, e făcut de mine în casă. Păi eu cum să spun, l-aș vota primar de comună. O comună de-aia fără canalizare, fără apă curentă, da, vine să pare gospodă. La ce candidezi, bre? La ce candidezi? Bre, și matale, o drujbă. Da. Îți aduce tata o drujbă. Da. Cum să fie președinte României și nebun la cap, ăsta o să se ducă la întâlniri de-alea, la, cu membrii aia din G8, G9, da. Câte G-uri ori mai fi, cu niște, cum să spun eu, niște de-astea, niște legume. Bine, făcute aceeași, la el în curte, Răzvan, cu un gem. Aceeași stare de amuzament o putem... O putem antama și în privința Vioricăi Dăncilă. Dar pe Viorica Dăncilă, Răzvan, am văzut-o întâlnindu-se cu Netanyahu, am văzut-o întâlnindu-se cu oameni din lumea Dăncilă asta. Viorica Dăncilă e o închipuită. Adică ne-am făcut deja de râs cu ea și stau și mă gândesc, zic, bă, dar nu putem Viorica totuși Dăncilă să ne potolim? Este numită, nu votată de poporul român. Da. Este un premier pus de PSD. PSD care și-a luat voturile fără să anunțe ce are de gând să refacă. 15% dintre votanți zic, da, domnule, trebuie să ne reprezinte în continuare femeia asta care, întâlnindu-se cu premierul Estoniei, nu știa cum doamne altă mă-l mai cheamă. Păi da, da, 16,7 spun, nu. Da. Să vină Mircea Diaconu, că el știe cum este cu suflarea spiritualității românești, cum vrea el să fie ultranaționalist și când era în Parlamentul Rotului, de-aia spune, e un impostor. Deci nu joacă teatru, că e o chestie importantă să joci teatru. Eu îl acuz de impostură pe Mircea Diaconu și cred, să mă dea domnul Mircea Diaconu în judecată, că politic vorbind, în prisma ideologiei pe care o promovează și în lumina faptelor deja comise în Parlamentul European, este un escroc. Adică n-a fost întrebat niciodată. Este un escroc. De ce a votat în Parlamentul European? A susținut un manifest al federalizării împotriva politicienilor care susțin statul, națiune și care sunt mai degrabă naționaliști, asta a susținut el, da. Iar acum, în campanie, spune că este naționalist, că pe el întrează România, că vrea ca România să facă, să dreagă, să nu știu ce. Așa e actorul, mă, Răzvane. Adică actorul joacă piesă. La un moment dat devine lipsit aia de credibilitate. Era piesa în care jucam în Europa, nu era european, domne, federalizare cu tare, așa. Să susții federalizarea și după aia să vii să-mi zici de glia strămoșească, de tradiții, de nebunii. Asta îl confirmă ca actor pe Mircea Diaconu. Nu, asta înseamnă scrocherie politică. Îmi vin și ceva și tu faci altceva. Îmi dai, ca și cum ți-aș da bani falși la casa de schimb valutar, Mircea Diaconu îți dă promisiuni false. Dar nu e de politician fals cum e Viorica, cum sunt PSD-iștii, pe principiu o să fac 10.000 de spitale, o să fac 100.000 de kilometri de autostradă și nu fac nimic. Nu! Vine și spune, voi susține căsătoriile strict între un bărbat și o femeie. Și după aia te trezești cu el. Deci căsătoriile gay sunt ceea ce am eu de gând să promovez câte zile ai avea până pun mâinile pe piept. Păi le pun mâinile pe piept așa ca un ateu. Mă, deci nu poți
campanie să vinzi în, o treabă și după alta. În componența numelui, diaconu. Adică asta e situația. Din asta, capul locului e toată. Nu înțelege lumea. Bă, ce am cu actorul ăsta care e talentat? Că actor e talentat. Vine un actor talentat. Nu am cunoscut pe Mircea Diaconu. Băi, un actor talentat. Ca. Dar pe mine mă deranjează ipocrizia. Dacă venea și spunea, băi, eu sunt cu federalizarea. Deci fiți atenți prin un lucru pe care îl fac. Fuzionăm cu restul Europei, desfințăm granițe. De el vine și mi-arată cum face gem de prune acasă și o arde cu federalizarea în Europa. Asta e sondajul IMAS, cel mai recent sondaj în privința intenției de vot pe care românii ar avea în momentul de față, IMAS și Europa FM. Mircea Diaconu pe locul al doilea. Întrebarea este în legătură cu finala, dar în legătură cu finala, nu? Pentru că l-am auzit pe Dan Barda spunând că a vorbit el cu Klaus Iohannis și a promis că dacă se va ajunge în tur al doilea, va exista și o dezbatere electorală. I-a promis lui Barda la telefon Iohannis, da, domnule, face și o dezbatere electorală. Să vezi tu, Dane, dacă nu, dacă te văd... Dane, hai să scăpăm de ăștia. Hai să facem noi doi dezbatere. Să vezi tu dezbaterea, dracu, ce facem. Facem o dezbatere, da. Îi dăm pe toți peste cap. Eu vă spun... Multă lume poate e sceptică, te văd așa neîncrezător, dar Barna va intra în turul 2, pentru că astăzi, într-un final, bă, a scos artileria grea. Ce a făcut Răzvane? Păi, deci astăzi era o chestie la care mă așteptam să se întâmple. Da? Politologic vorbind, era o chestiune de timp până când se recurgă la asemenea armă politică de dimensiuni greu estimabile și care va genera un efect... În cascadă. A ținut-o până în ultimele zile de campanie. Eu mă așteptam să o dea înainte de primul tur în a dat-o prea repede. Sâmbătă mă așteptam. S-a enervat ca reacție la acest, că au apărut într-o concomitență, ca reacție la acest sondaj. A scos armele secrete. Și eu vă spun în felul următor. Yeah. După ce aceste informații vor ajunge până în ultimul cătun din această țară, o să vedem dacă Klaus Iohannis intră în turul 2 de pe primul sau al doilea loc. Că Dan Barna e cu certitudine... Este cu certitudine în turul 2 și am să demonstrez până ce să demonstrăm astăzi, să-l ascultăm pe Dan Barna. Ascultați-l cum vorbește. Cu o reacție la acest sondaj. A avut o reacție, s-a enervat. Nu dăm vorbe câștigă. Vară cu ce? Da, ascultați-l un pic acum. Vom vedea în ultimele zile de campanie diverse sondaje, comunicate care vor încerca de fapt să demobilizeze componenta aceasta activă care vrea o Românie modernă, care vrea o Românie care iese din marasmul la 30 de ani de politică. Lucrul acesta se întâmplă deja. Vedem un sondaj pe care realitatea din stradă nu-l confirmă niciun fel. Deci, eu sunt de două luni și jumătate în stradă, n-am întâlnit vreun om care să spună sau să prezinte ca fiind, spunând că Mircea Diaconu va fi cel care ajunge în turul 2. Este un sondaj, nu-l comentez, fiecare decide propria metodologie și modalitate de comunicare. Vor apărea astfel de sondaje cu el, Dan Barna, pe ultimul loc între cei patru care dau să intre în turul al doilea. Așa. Dar... Radu, cuvintele sunt de prisos. Lasă-mă cu sondaje. Face. Ia faceți-mă un sondaj acum după ce a apărut această imagine. Păi poză cu pisică. Păi toată lumea știe. Trebuie să ai mari studii politologice. Trebuie să fii cine știe ce sociolog sau mare consultant de campanie. Lucrurile sunt clare, domne. De când au apărut internetul și pisicile, pisicile erau puțin de mai de mult. Toată lumea știe că asta este cheia succesului. Poza cu pisici. Turul 2 scrie pe Dan Barna în această poză. Poate chiar de pe primul loc. Dacă pentru nu... că o poză cu pisici... Păi hai să-ți spun eu un lucru. O poză cu pisici, ia... Toată lumea care are Facebook știe ce înseamnă o poză cu pisici. Eu vă spun că mai are ceva pentru dumneavoastră. Dimineața, 7:30, 8, o cafeluță, poză cu cafeluță și scris bună dimi și o zi frumoasă. Dacă face și asta, eu vă spun, Klaus Iohannis, e posibil să se oprească doar la un singur mandat de președinte. Dar nu cred că vrea să o facă. Nu vrea să o facă. Asta o ține surpriză. Asta este asta lepăda va fi neagră. Turul 2. Lepăda neagră care va apărea. Cu asta îl surclasează turul 2. Dar ce vreau să remarc eu, Răzvan, multă lume probabil, votanți, oameni care sunt într-o stare de indecizie acum, văzându-l pe domnul Barna pe mai Facebook, indecizie. Cu pisica, vor spune, domnule, de asta avem noi nevoie. De un iubitor de pisici. Tu n-ai văzut vreodată pe Iohannis cu o pisică? Poate apare și Iohannis cu trei pisici. Niciodată nu le-ai văzut. Pisicile pe Iohannis acum. Îl știm de 5 ani cel puțin președinte. Așa e, nu l-am văzut cu nicio pisică. Acum trebuie să fim sinceri. Pare că e un președinte care disprețuiește pisicile. Că altfel l-ai fi văzut cu pisicile, nu? Bine, pe de altă parte, gurile rele și cei care au oarecare memorie politică ne-ar putea atenționa
Că și pe Ponta l-am văzut cu Motanu Felix în alegerile prezidențiale din 2014 și nu le-a câștigat. Nu le-a câștigat, dar măcar a intrat în turul 2. Răzvan, vă dau o bombă chiar acum, chiar în timp ce vorbim. Fii atent, chiar în timp ce vorbim. Dă-o și tu mai încolo, mi-o dat spre mine. Nu, atent. Și așa sunt atacat în smogul acesta din capitală. Încerc să o trimit cât mai repede, ca să vedeți o bombă care răstoarnă toată situația. Da, spune mai în continuare că o rezolv. A terminat, n-avem vrut că să fac această observație. Hai că am trimis-o. Alex, te rog să dăm pe post această poză, pentru că lucrurile, să știți că sunt într-o oarecare comuniune. Continuă dinamică. Domne, continuă. Hai doamne, că și mie mi-a vibrat telefonul, poate mai am și o bombiță. Deci avem o bombă acum de presă, practic, pentru că nu doar domnul Dan Barna recurge la această metodă care îl... Pentru că Dan Barna, ce face Dan Barna? Hai să admitem. Dan Barna candidează într-un tandem. Să nu uităm că alături de Dan Barna se află domnul Dan Cioloș, domnul Dacian Cioloș. Da, avem Dan Barna, Dacian Cioloș. Și atunci tandemul acesta își pune cuvântul în momentele acestea și hai să-l vedem și pe domnul Dacian Cioloș reacționând de asemenea la situația cu Dan Barna. Eu vă spun că lucrurile sunt într-o... Deci tocmai au câștigat și alegerile parlamentare. Deci în momentul de față alegerile parlamentare au fost câștigate de Alianța 2020. Nu mai dați bani aiurea pe organizarea scrutinului. Uite. Deci și Dacian Cioloș are o pisicuță. Dar acum se pune problema dacă împart aceeași pisică. Nu, sunt două pisici distincte. Fiecare... Că e alianță, nu e fuziune. Fiecare cu pisica lui. Asta nu? Este pisica plus. Aceea era pisica ustării. Să nu fie realitatea plus. Iertați-mă că am făcut o scurtă paranteză. Nu, da. Că pisica asta ar putea totuși să zgârie pe cineva. Da. Ceea ce nu putem spune despre colegii noștri de acolo. Bun, revenind aici. Revenind. Oamenii aceștia au scos pisicile la înaintare. Eu vă spun, nu mai tratați cu lejeritate. Lasă-mă pe mine să o spun, Răzvan. Spune-o, dar ți-o asumi. Dan Barna le-a arătat pisica. Și Dacian Cioloș la fel. Alianța le-a arătat pisica contra candidaților. Totuși, fac apel la calm, la rațiune și reamintesc. Domne, și Mircea Diaconu are un pisoi. Te refer la pisoiașul... Mă refer la pisoiașul Victor Ponta. Victor Ponta, pisoiașul... da. Deși el e Mickey Mouse, un joricel... Da, e totuși un pisoiaș în analiza fostului președinte. N-a apărut cu pisoiașul Mircea Diaconu. Se ferește să apară. E o rușine cumva pentru Mircea Diaconu să apară cu pisoiașul său. Dar haideți să mergem către doamna Dăncilă, care dă și dânsa o replică dură. Îi dă o replică dură lui Dan Barna la o săptămână. Are altfel, dar revine doamna Dăncilă tare de tot păturante. Doamna Dăncilă îi dă o replică la o săptămână distanță de la momentul în care... Dan Barna mergea până Oradea. Un interval decent. Rezonabil. Chiar rapid. Deci domnul Dan Barna mergea până Oradea. De îndată, cum ar zice Claus Iohannis. Și întreba oamenii, mergea de om în om, dacă nu vor cumva un autograf. Că poate își doresc. Și doamna Viorica Dăncilă simte nevoia să facă și o mișcare și reinaugurează acel celebru make photo. Simțea că îi fuge pământul de sub picioare. Zic, nu cumva, nu vreau să mă menajați. Nu vreau să mă menajați, spuneți-mi sincer. Există riscul ca Dan Barna să fie un pic mai penibil decât mine, doamnă? Iertați-mă. Să știți că atât, vă suflă în ceafă. Și a zis ea, nu, asta nu mi-o ia nimeni. Pot să-mi ia guvernul, pot să-mi ia partidul, dar penibilul se poartă în suflet. Ia uitați-vă cum câștigă înapoi locul 1 campionatul de penibil din România, doamna Viorica Vasilica Dăncilă. Așa. Dacă doriți să domniți președintele României, vreți voturile noastre. Vreau a celor care cred așa. În alt viitor pentru această țară. Bun. Și care e viitorul românii? Copiilor noștri, dacă dumneavoastră ați luat bani cu împrumut aproape fiecare zi. Care bani cu împrumut? Cine a luat bani cu împrumut? Guvernul României, condus de dumneavoastră. Da. Guvernul României a adus România la cel mai mic grad de îndatorare. Am preluat această guvernare cu un grad de îndatorare de 37%, 37,4% din PIB și acum gradul de îndatorare este doar de 35% din PIB. Cu toate acestea, am luat toate măsurile bune, inclusiv pentru PNDL-urile și ne-am mers la această școală, deci investițiile în comunități, am crescut pensiile și salariile, am crescut alocațiile, am crescut sumele destinate persoanelor cu dizabilități. Am făcut lucruri bune, am investit în aparatură în spitale, am crescut salariile medicilor să nu mai plece din țară. Pentru că acesta înseamnă viitorul copiilor noștri. Să creăm un nivel de trai mai bun. Și eu îmi doresc să trăiesc în această țară. Mă bucur să ziceți așa. Dar dacă am
văzut la știri și la Ei, știți cum e? Pentru viitorul copiilor mei. Apar atâtea și... Ei vor trebui să plătească. Să știți că să arunci cu pietre este cel mai ușor. Dar și să nu dumneavoastră, nu dumneavoastră. Televiziunile, de multe ori, unele televiziuni nu verifică informațiile care apar. Și sunt oameni care vor să aducă un prejudiciu de imagine țării. Credeți-mă că aveți în fața noastră un bun român, un om care iubește această țară și nu ar lua nicio decizie în defavoarea românilor și a României. Am înțeles că vreți să facem o poză. Da. Era omul că i-a făcut capul calendar și am înțeles că veți face... Nu. Deci cum Dan Barna mergea până la și cerea, domnule, vreau să vă dau un autograf, așa a venit doamna Viorica Dăncilă la domnul acesta, am înțeles că veți face o poză. Nu. Mi-a plăcut Viorica Vasilica Dăcilă în campanie, extrem de bine pregătită, avea puțin, scotea un flip chart, i-a explicat la tablă omului indicele macroeconomic. Da. Uite așa s-a dus spre infinit în timpul guvernării, să uită omul ăla. Deci după cum vă puteți uita, au balanța de plăți, nu știu ce, nu tu jumate din programul de guvernare, l-a spus omului ăla, s-a uitat săracul. Roborul a început. Roborul, Euroborul, da. Dacă ne uităm pe datele Eurostat, nu știu ce. Asta ați mai urmărit Eurostatul. Doamne, eu vreau să ajung în partea elaltă la magazin. Dați-vă, vă rog frumos, ați blocat toată circulația. Săracul era în tranzit. Nu, atenție că era și de-aia acolo. Nu. Vă gândiți aici un magazin? Că acolo vin produse de străinătate. V-am adus eu ce aveți nevoie. Doamne, Viorica Dăncilă. Și mă rog, depășim astea că nu păresc capabil să înțelegeți. Știi, avea și o arăgață, era autosuficient. Eu sunt un bun român, v-am explicat. Cine are urechi de înțeles și neuronii de asumat informațiile și asimila bine, dacă nu... Deci, dumneata, vrei o poză, da? Nu, doamne, nu vreau, vreau să mă duc acolo. Închide, doamne, iartă-mă, aici mi începe filmul la televizor. Mă rog, nu facem poză atunci, a plecat. Deci vrea cineva o poză? Sau am venit degeaba în acest județ pustit de liberali? O să vă taie pensiile și salariile. Păi știi ce ar merita Viorica Dăncilă? Ea e premier, ea s-ar putea să fie premier și după alegerile prezidențiale, dacă nu trece guvernul Orban. E posibil să nu. Există și acest pericol, nu o să trăim acum în spaimă că asta e, murim. Dom'le, cu ultima suflare să taie salariile și pensiile. Deci uite, na, și am plecat acasă. Să aibă o criză de nervi. Să taie salariile, da. Să taie pensiile, să desfințeze ajutoarele, Dumne, să facă tot așa de dat o lecție. Vă dați seama că era o discuție la nivel înalt, macroeconomică, între doi... Între Viorica Dăncilă și domnul ăsta cu șapcă. Redutabili economiști au discutat economia României pe ulița aceea. Uite, se blocaseră, era cu audiență acolo, se blocaseră oamenii toți. Uite, omul ăsta notau mulți. Ochelari de soare, uite-te și tu cum stătea. Cred că de la SPP și ăsta stătea. Auzi multe discuții la viața lui. La așa ceva n-am mai văzut. Dacă e de la SPP, îl compătim, că e obligat să fie acolo. Asta e situația, da. Asta este. Bun. Acum, băiatul cu vestă era din garda de corp al lui Liviu Dragnea. Da, a fost lăsat, în cască, adică a fost lăsat moștenire. Da, și eu să vi-l dau și pe omul acesta. Și să ai grijă și de copilul ăsta, te rog eu mult de tot. Vă dați seama... Că de mine ți-ai bătut joc. Viorica Dăncilă a întrebat, doamne, vreau și eu să vorbesc despre economie, doamne Viorica. Nu vă găsim un partener pe măsură, doamnă. Nu v-am balat. Am găsit pe cineva. În județul Sălaj. În Zalău este cineva. Și ascultă sau e genul care... Da. O să zic o prostie la început și noastră intrați și îl corectați și îl puneți la punct, îl faceți praf din cifre. Și la final îl întrebați. Deci vrei și poză. Și vrea... Asta nu vă promite. N-am reușit să negociem cu domnul. Încă suntem în tratative. S-ar putea să nu. Dar a zis că e dispus să discute economie cu dumneavoastră. Da. Păi cu cine vrei, mă, Viorica, să vorbească economie? Cu Muguri Sărescu? Vrei să vorbească economie cu Câțu? Cu cine vrei să vorbească? Ea până acum a vorbit finanțe cu Teodorovici. Da. Mi se pare o evoluție. Da, domnule, e clară treaba. Între domnul Teodorovici și domnul ăsta cu șapcă. Ăsta măcar n-a jignit pe nimeni. Adică și mi se pare credibil așa, eu l-aș lăsa, i-aș lăsa banii țării pe mână. Domnule, pare un om de bun simț. Cât rău poate să facă? Noi l-am avut pe Mișa, pe Teodorovici, pe Andrușcă la economie. Da. Hai să încercăm cu omul ăsta din Sălaj. Să vină omul ăsta din Sălaj și să fie ministru unde vrea el. Că pare un om de bun simț. Da, și în primul rând, spre deosebire de Barna, n-a vrut poză cu Viorica. Hai să aducem... Da, Barna, Mulțumesc. Da. Barna este cel care... Eu trebuie nu să doar că... Eu să intru în pauză mai repede pentru că această observație, corect, o observație care mi-a făcut jumătate de emisiune. Ridică nivelul discuției. Da. Acum, ca să scădem aici din nou în nivelul economic al României, pentru că doamna Viorica Dăncilă l-a ridicat prea mult în discuția cu domnul acesta, merge un pic în calafat. Hai să ne întoarcem la noastre. Ai fi surprins. E bogăție și în calafat. Domnule, în calafat acolo... Se trăiește bine în calafat. Oamenii în apartamente au această metodă revoluționară de a se încălzi cu ocazia venirii iernii. Da. Dom'le, au venit cu lemne. Ne întoarcem la adevăratele valori.
avem lemne la bloc. Sunt nu? Lemne la bloc. Sigur că sunt și... Cu lemne, da. Nu înțeleg, da. De ce ești... Sărbis? De ce sunt înlemnit, practic? Este mult mai bine deci așa. Erau înlemniți de fric și au zis, domnule, trebuie să venim cu lemne ca să ne... La bloc. Da. Da, foarte bine așa. Imagine foarte, foarte bine. Pentru... E clar că ne îndreptăm spre o era digitalizării a problemei. Doamna, cu macroeconomia, hai să vedem. Da. Ia priviți. Și cum faceți? Pe cum să facem? Venim, uite, cu târna aia, așa îi spunem la noi, coș, târna. Locuitorii orașului Calafat își încălzesc apartamentele cu lemne și în 2019. De 9 ani de când termocentrala s-a închis, oamenii au un singur mod prin care își pot încălzi apartamentele. Sobele de la bloc. Cred că nu e prea ușor. Și la o vârstă, nu-ți mai spun cât. Uite, pentru că afară nu e loc. Am pus și am pus acolo, dar nu e loc suficient pentru toată iarna. Și vă ajung? Ăsta și cu ce avem afară ne ajung. Dar în ce condiții? În condiții destul de grele, ca să stai să cari cu sacoși și avem de la subsol, mă gândesc că nu e prea ușor. Încă din vară oamenii încep să-și facă stocuri de lemne. Nu există niciun bloc unde să nu vezi grămăjoare de vreascuri sau mormane de paleți. Aurel Popescu este unul dintre locatarii blocurilor din Calafat, care e nevoit să-și încălzească locuința ca la țară. Cu aproape 7 ani în urmă și-a montat în apartament o sobă pe lemne. Acum, în fiecare dimineață, curăță cenușa din sobă și aprinde focul. Cel mai greu este pentru cei care locuiesc la ultimele etaje ale blocurilor. Oamenii sunt nevoiți să care lemnele cu brațul pe scări până în apartamente. Cum facem? Cărăm cu plasta, sus. Ce să facem altceva decât cu plasta să cărăm? Deci nu este greu? Oricum, dacă eu am ernie de dis și de-abia merg cu piciorul. De cât timp sunteți pe lemne? Păi să fie vreo 6 ani, 6-7 ani, de când s-a terminat cu termo. Cât de greu vă este? Foarte greu. Procurarea lemnelor, cărați lemne, făcut foc, scoate cenușe, interesați de un satuș lemne. Situația este așa din anul 2010, de când centrala termică a orașului a fost închisă. Autoritățile locale ridică din umeri. Au idei, dar nu au bani. Din anul 2010, de la închiderea centralei termice, cetățenii se încălzesc cu sobe sau cu centrale pe lemne, pe peleți. Și sperăm ca în viitorul apropiat, din discuțiile pe care le-am avut la Consiliul Județean, este vorba de 2-3 ani, să ajungă și conducta de gaze la Calafat. În Calafat sunt acum 80 de blocuri cu peste 3500 de apartamente. Majoritatea sunt încălzite cu lemne. Bagă conducta de gaze în Calafat. Ușor, nu e niciun fel de grabă. Păi ce ne-am grăbit până la urmă? N-am înțeles, am urmărit și tonul materialului. Lamentativ, și... așa, asta mă deranjă. Și te văd și pe tine cu niște ironii care nu-ți fac cinste. Hai să încercăm totuși să fim măcar mai buni în perioada asta anului. Apropie Crăciun și... Păi, fac focul în sobă. Da. Să ne bucurăm că nu fac focul pe jos, direct. Adică totuși, soba e o probă a civilizației. Deci oamenii n-au avut sobă întotdeauna. Când a apărut soba în casa omului... Deja, erau deja stabilizate, da. Nu mai mânca mâncare crudă, da. Adică gândește-te că totuși nu suntem chiar în preistorie. Și eu mă bucur să aflu că la Calafat există sobe. Uite, așa trebuie să spune. Sobe la Calafat, oameni buni, nu se va muri de frig acest an pentru că încă mai sunt lemne de cumpărat, respectiv de furat. Înainte de pauza publicitară, material trebuie să dăm ceva. De promovare electorală, da? A domnului Dan Barna. Și apoi publicitate și apoi tot noi. Fericiți în România, despre asta e vorba. Despre faptul că nu trebuie să ni se pară bizar să discuți despre fericire în propria ta țară. Pentru că, de fapt, ăsta ar trebui să fie dezideratul a ceea ce se numește politică. Și ăsta este, de fapt, mesajul pe care îl transmit și eu, Dan Barna, în calitate de candidat la președinția României, și este mesajul pe care îl transmite Alianța USR Plus. Că putem să fim fericiți în România dacă ne implicăm. Și știți care e soluția? Exact asta, faptul că dacă fiecare vă uitați acum în stânga și în dreapta, vedeți alți oameni care cred și ei la fel. Și ceea ce nu se întâmplă acum 5-6 ani. Pentru că acum 5-6 ani credeam cu toții că așa e în România, n-ai ce să faci. E, în Occident e altfel, dar la noi, așa e la noi. Ori eu cred că suntem împreună aici ca să schimbăm așa e la noi-ul și spre ceea ce înseamnă cum putem fi fericiți, pentru ca ei patru și alții milioane care sunt în țară, să nu mai trebuiască să plece ca opțiune de viață.
ci ca opțiune de vacanță. Asta este miza reală pe care o avem noi în momentul acesta. Când vorbim de turul 2 fără PSD, vorbim despre turul 2 cu o șansă pentru România reală de a se însănătoși și de a începe să facem țara aceea în care putem să fim fericiți. Și asta se întâmplă tocmai pentru că suntem alături unii cu ceilalți. Și programul meu de candidat la președinția României cuprinde lucrurile acelea care sunt fundamental necesare ca această țară să înceapă să funcționeze. Și vorbesc de o reformă constituțională, pentru că președintele statului, acela care e votat direct de cetățeni, trebuie să aibă rolul de arbitru real al crizei politice, nu surogatul de forță a președintelui care este în actuala Constituție. Suntem speranța pe care o are în momentul de față societatea din România. Mai țineți minte, doamnelor și domnilor, pe celebra croitoreasă a doamnei Viorica Dăncilă? Celebra croitoreasă a doamnei Viorica Dăncilă? Dar nimeni îi spune, domne, croitoreasă, că eu nu știu dacă femeia știe să coasă la mașină, dacă chiar e croitoreasă. Asta e o meserie. Da. Este, cum se zice, îi zice, îi dă sfaturi, îi zice, da, fată, stă bine așa. Da. Când se mai îmbracă doamna Gabi Firea în auriu... Consfătuitoare vestimentară. Da, e, cum să zic, e... conștiința vestimentară a Vioricăi Dăncilă, dar și a Gabrielei Firea. Că Gabriela Firea, știi, când se ducea la nunțile alea așa, se ducea ca o nășică cu sărmăluțe în păr și auriu în pe corp, doamna asta, doamna aceasta, uite, o învață. Și doamna aceasta despre care vorbim, înțeleg că a fost dată afară de la ProTV astăzi, în urma momentului care a consacrat-o pe Facebook. La ProTV? Era acolo invitată să aibă o părere. La ProTV, mă? La ProTV. Și uite, este o fotografie care a circulat pe rețelele de socializare. Și încă mai circulă. Astăzi, în legătură cu celebra doamnă, distinsa apariție în spațiu public. Da, pentru că foarte multă lume a făcut această confuzie și, sigur, necunoscând persoana în cauză, a crezut că e vorba de fostul solist de la Cargo care ar fi pus acea postare și uite-te și tu, fanii sunt nemulțumiți. Da. Dar nu are niciun fel de legătură și noi am publicat, să vă spunem că este un fake news. Nu e vorba de Kempes. Nu Kempes. Kempes de la Cargo. Nu Kempes de la fost Cargo. Da. I-a atacat pe cei care construiesc un spital oncologic pentru copii. E o altă persoană. Sunt persoane distincte. Și aș vrea pe această cale să ia pe reputația artistului. Da. Nu despre celebrul solist e vorba. Da. Și aș vrea să înceteze aceste dezinformări care nu fac cinste nimănui. Oameni fără soluții, fără proiecte. Și o altă imagine care, mă rog, a făcut carieră astăzi pe rețelele de socializare, vine din nordul capitalei. Dom'le, din nordul capitalei, cum stăteam noi acolo în nordul capitalei, a venit o inundație. A venit o inundație, nu, eu stăteam. Dom'le, a venit o inundație. Viitura. Le-a luat apa, dom'le, pur și simplu, în mijlocul Bucureștiului, în mijlocul. În nordul, dar Bucureștiul, vedeți, acolo în spate se distinge casa fostului Vasile Turcu, care a decedat acolo în care... De când a murit Vasile Turcu, s-a ales praful. Cel care a pus la cale Arcul de Triunf în această formă. Dar ce e un lac de acumulare? Ce? Asta e la tine în cartier? Da, vine în cartier acolo. Și tu cum ai venit, mă, cu bărcuța? Cum ai ajuns? A venit în not. Ai notat până aici? Am notat până aici, a venit în not. Dar cine e, mă, Johnny Weissmuller? Cum ai ajuns? Tu cum ai trecut tu de apa asta? Și Viorica Dăncilă, o notătoare foarte bună, a consfințit-o fostul ministru de interne. Păi, dar se vede pe fizicul ei. Da, fostul ministru de interne, a zis, domne. Deci ce v-a făcut aici? Bazin olimpic pe stradă? Bazin olimpic avem. Ce cu izvorul ăsta cu apă cristalină și frumos curgătoare din cartierul aviației? Nu e cartierul aviației, acum e cartierul marinei? Ne hotărâm și noi. Mai remarcăm niște lucruri importante acolo în cadru. Vedeți că sunt bulevardul Nicolae Caranfil și pe bulevardul Nicolae Caranfil sunt instalate... Pe fluviu Nicolae Caranfil. Fluvie, dincolo de fluviu. Așa, bun. Sunt instalate niște lucrări. Practic se lucrează. Se lucrează radetul. La ce, mă, la să facă Bucureștiul port la Dunăre? Ce este canalul Dunăre Marea Neagră? Se sapă. Și, Doamne iertă, mă, se lucrează acolo. Domnule, se sapă și se înlocuiesc niște țevi. Deci este o lucrare... În București, în general, se antamează această activitate. Domnule, să se înlocuiască țevile. Și cam de cât timp se petrece această acumulare de apă la tine în cartier, domnule Buzean? Problema este că apa pe care o vedem aici, da, există o apă aici. Vedem apa, păi practic doar apa, domnule, o vedem. Problema este că de multe ori bucureștenii din cartierul aviației sunt, da, nu au apă. Deci aici e problema. Deci apa e pe străzi, dar în locul unde a trebuit să fie apă, de exemplu, în baie, bă, în baie
Băi, nu există apă. De cât timp nu mai există apă? De cât timp aveți aceste simptome? Lucrează oamenii ăștia de până luna august și înțeleg că... De luna august? Și domnul Tudorache, primarul din sectorul 1, simțindu-se totuși deranjat de întrebări. Dom'le, ce face? Vă bate joc de oameni acolo? Dom'le, lăsați-ne, dom'le. Blocați bulevardul, da. Acolo e o zonă cu multinaționale, da. Se circulă, e nebunie. Blocați bulevardul, blocați apa, blocați tot acolo, nu se mai circulă. Și domnul a scris o postare, domnule, am întrebat la Arad de ce se întâmplă și o lucrare care va dura până în februarie-martie. Deci, practic, a rezolvat treaba, se va lucra jumătate de ani la înlocuirea unor țevi acolo. Păi, da, după, până strâng oamenii ăștia apa asta, va fi ca în filmul ăla cu Kevin Costner, va apar branchii pe gât, așa, o să respirați sub acvatic. Mai dau drumul din când în când. Mai dau drumul, dar nu strâng pasta de pe stradă. Să-i prins, să fii atent, bă, când da drumul radetul apă. Da. O să pescuiți la copcă dacă asta rămâne și pe perioada anotimpului rece. Ne bucurăm măcar de apa de pe stradă. Dar cartierul Avieții era un cartier bine cotat. Era cartierul cel mai bine cotat. Acum, până la urmă, da. Mă rog, mai aveai și primăveri. Mai trage și tu pe cartierul tău mult. Dar știi ce se poate întâmpla? Se poate ca apa asta să se ducă, pentru că mergând un pic așa apa, te poate duce apa cumva către casa lui Klaus Iohannis, care e un pic mai încolo, deci nu e mult departe de aici, da? Tot acolo stă Viorica Dăncilă, lângă Klaus Iohannis stă un pic Viorica Dăncilă, vis-a-vis de casa lui Traian Băsescu. Deci, vă dați seama, apele astea cine știe unde te pot aduce? Da, domnule, pentru că este și această expresie, că pe Viorica Dăncilă nu mai spală nici apa Iordanului. Da, bun, apa... S-a încercat cu apa Aviației. Da. Și poate asta să-i spele rușina. Deci spui tu că așa e situația. Așa e situația, se menține tensionat acolo la fața locului și vreau să mai remarc așa o stare de relaxare a muncitorului român. Mă, eu trec cu mașina, mă duc la serviciu, am această problemă, păcat, omul trebuie să vin la serviciu. Mă, tot timpul stau pe cât o țeavă, de asta vreo 3-4 muncitori relaxați așa în viață. Cu picioarele în apă? Cu picioarele. Ce fac, pescuiesc? Ce, doamne iartă, mă fac? Bă, deci se bălăcesc? Mai relaxați oameni din istorie, muncitorii care lucrează la ce? Dom'le, oamenilor s-a spus, trebuie să fie gata undeva pe martie. Și atunci oamenii stau în această stare de relaxare. Ei ar termina altfel, îți dai seama. Asta e problemă rezolvabilă în 2-3 zile. Da. Deci cam așa arată capitala României, oameni buni. Vă spun, e plină de atracții turistice. Avem smogul ăsta, pe ăsta îl găsiți peste tot. Și pentru pasionații genului, în nordul capitalei, repet, cartierul Aviației, aveți acest decor de vis. Pentru pasionații de Atlantida, pentru pasionații de Veneția, sunt se variante. Se întâmplă lucruri comisia de la Veneția a mutat în Aviație. Uitați-vă visul lui Ceaușescu de a face capitala port, iarăși este pe punctul de a se îndeplini. A fapt, doamna Gabriela Firea a spus asta încă din campania electorală, că își dorește să continue acel proiect important al fostului dictator comunist. Va fi continuat de actuala dictatoare PSD-istă. Ieri, sigur, așa cum s-a dus pe apă... Ieri, adică miercuri, s-a închis o televiziune, în sensul că i s-a retras licența, având niște datorii, fiind în faliment. Zapând așa, eu de pe, am obiceiul să mai zapez, zic, hai să vedem ce se mai întâmplă pe realitatea. Pe realitatea, oamenii aceia veneau și spunea, nu, e o minciună asta, cum că am fi noi în faliment. Dar noi de unde știm că ei sunt în faliment când au fost închiși? Ca o paranteză vreau să... De unde știm eu că a fost în faliment? Pentru că la un moment dat, într-o seară, a intrat Cosmin Gușă în direct și a spus oficial, există o decizie a instanței, că realitatea este în faliment. Denis Rifai preia informația și spune, uite, am aflat astăzi că suntem în faliment. La câteva luni distanță, când nu li se mai prelungește licența, vin și spun, noi nici nu suntem în faliment. Păi nu ziserăți la televizor, în prime time, sigur, nu se uita foarte mult. Nu e adevărat, dar eu m-am nimerit printre oamenii care se uitau. Dom'le, ziserez că sunteți în faliment. Dar mai departe decât atât, vine Victor Ponta, că am intrat acum pe Facebook-ul lui Victor Ponta, prestigiosului domn Victor Ponta. Are o postare și se numește în felul următor postarea asta, ca să vedeți cu ce se îndelenicește domnul Victor Ponta, în loc să meargă cu Mircea Diaconu în campanie să strângă voturi. Manifest pentru apărarea tuturor angajaților înșelați și abuzați de patroni și manageri lacom și corupți. Nu o să vă surprindă dacă vă spunem că se referă la Cosmin Gușă. Închiderea televiziunii închise din cauza datoriilor, totuși Victor Ponta. Asta e omul, da. Ca să n-aveți senzație. Exact. Închiderea televiziunii închise din cauza datoriilor uriașe nu are nicio legătură cu presa sau cu jurnaliștii, spune domnul Victor Ponta și îl acuză direct pe Gușă și Octavian Coandră că au băgat televiziunea în faliment și că a băgat-o în faliment, asta se mai întâmplă. Se poate întâmpla, da. Dar a dat și o gaură domnul Gușă, sau a făcut o gaură, sau a perforat o gaură de 130 de milioane de lei în bugetul de stat. Realitatea României este sufocată de șarlatanii miliardari, afirmă Ponta, și spune că face apel la toți guvernanții. Acum nu știu cine sunt guvernanții României. Asta e o chestiune care rămâne de văzut pe parcursul săptămânilor viitoare. Face apel
Pentru ca toți guvernanții să combată evaziunea fiscală și fraudele comise de indivizi cu conexiuni în politică și justiție. Dom'le, nu sunt conexiuni, dom'le. Cosmin Gușe e membru PSD și a fost secretar general al Partidului Social Democrat. Și a revenit la partidul care l-a consacrat? Despre asta e vorba. Cred că a fost și coleg de partid cu domnul Victor Ponta. Păi, erau chiar, cred că sunt, nu au casă la Cornu, amândoi nu sunt vecini la Cornu, nu au case cu Adrian Năstase, nu au toți case acolo la Cornu. Case împreună cu Adrian Năstase, au făcut casă cu Adrian Năstase. Păi nu, dar cu Adrian Năstase faci casă bună, faci casă bună, asta vreau să spun. Da, da. Ei, ceea ce totuși toate aceste informații, deși parcă îl incriminează pe Ponta și îl și incriminează, vedeți că îi și oferă oarecare credibilitate și vezi tu dacă lipsește ceva lui Victor Ponta, credibilitate lipsește. Ei bine, în cazul de față are, pentru că vorbește de un om pe care îl cunoaște din interior. Mă rog, asta a sunat ciudat. Dar ai înțeles la ce m-am referit. Da, sună drastic, da. Manifest pentru apărarea tuturor angajaților înșelați și abuzați de patron și manager, lacom și corupție. Un apel pentru toți guvernanții de a combate evaziunea fiscală și fraudele comise de indivizi, conexiuni în politică și justiție. Adevărul despre realitatea lui Gușe și Hoandră, realitatea României sufocată de șarlatanii miliardari cu ș mare, cu m mare și cu semnul exclamării la final. Despre angajații înșelați, un stat furat și firme private oneste împiedicate să se apere de țepari și șarlatari. Din nou semnul exclamării. Da. Deși nu e o propoziție. Să începem însă cu un calcul simplu, insistă Victor Ponta. Între pe cifre, da. În România pensia minimă este de 1265 de lei. Salariul minim este de 2080 de lei. Gușe și Hoandră, că l-a băgat și pe domnul Hoandră în această ca ecuație. Ca și cum ar avea vreo relevanță, domnul Hoandră. Da, mă rog, hai să... Mai știam că există. Da. Gușe și Hoandră au băgat realitatea media în faliment și au dat o gaură în bugetul de stat de 130 de milioane de ron. Pensia lunară pentru 100 de mii de pensionari care au muncit toată viața lor. Sau salariul lunar pentru 50 de mii de oameni care muncesc onest. Din acest motiv, realitatea media a rămas fără licență. Nicio legătură cu presa politică editorială sau cu ce spun jurnaliștii sau invitații la emisiuni. Timp de 8 ani, insistă Ponta, Gușe și Hoandră. Mă, da, Gușe și Hoandră nu mai spre PSD. Gușe e PSD cu acte regulă. Da. Dar Hoandră nu e mai spre PSD? Dintre toți oamenii ăia de la realitate, nu era Hoandră PSD-istul suprem? Te duceai la Hoandră, știai că te duci la emisiune PSD, să nu-ți dădeai seama, bă, păi mă uit la realitatea, la Antena 3, la România TV, când era Hoandră pe post? Era această încurcătură, da. Ia auzi, mă, cine era vinovat în opinia lui Victor Ponta? Da. Hoandră și cu timp de 8 ani, Gușe și Hoandră nu au plătit angajaților contribuțiile legale și au lăsat pe aceștia fără asigurare de sănătate, ajutor de șomaș și contribuție la pensie. Între timp, Gușe și Hoandră au case și mașini scumpe, conturi în bănci cu multe milioane, merg cu avioane private. Merge Hoandră cu avionul privat? Păi nu pare așa. Își fac vacanțele pe iahturi scumpe? Ha, ha, ha. Iahturi scumpe, de parcă iahtul poate să fie și ieftin, ți-ai luat în ajutorul de șomaș. Da. Da? Păi, uite, sper că ești documentat, că dacă nu rezolvă problema din aviație, o să-ți iei tu un iaht ieftin. Ca să poți să circi. Totul dăm banii neplătiți la buget și angajaților lor. Problema, în realitate, n-are nicio treabă cu presa. Am înțeles, Brad, mai insisti mult. Nu, repetă cumva ca să intre bine. Ca să ne intre bine el. Crede că vorbește cu electoratul lui de la Pro-România. Da. Și acum, are câteva puncte. Sunt 10 puncte. Înainte de cele 10 puncte, vreau să punctez și eu faptul că nu cred că e adevărat ce spune domnul Victor Ponta, pentru că în studioul Realitatea TV, în urmă cu câteva săptămâni, am văzut-o pe șefa ANAF-ului. Dumnezeu, era, se simțea bine acolo în discuție, părea că nu există nicio problemă de genul acesta la fața locului. Interesant. Slăbiciunile societății noastre. Punctul 1. Ușoac le citesc pe toate 10. Nu, da, asta e importante, da. Dacă nu plătești 8 ani taxe și impozite la stat și bagi în faliment o firmă care datorează la buget 130 de milioane de ron, aproximativ 30 de milioane de euro. Dacă dai țepe unor firme private care își plătesc corect angajații taxele și impozitele și nu plătești chirieri, lumină, telefoane și așa mai departe, dă încă 200 de milioane de lei. Peste 40 de milioane de euro. El scrie ron, dar mie îmi place să citesc lei, că ron. Așa e viața, da. Să fie la el acolo. Dacă îți lași angajații fără să plătești contribuție la sănătate, pensie și șomaj, fiind acum șomeri, fără absolut niciun drept și nicio garanție. Dacă te înțelegi cu foști înalți oficiali din servicii, cu S mare și cu niște judecători corupți, nici nu știam că există așa ceva, controlați de acei ofițeri, ca timp de 8 ani să plimbi dosarul cu datorii prin diverse instanțe și proceduri. Dacă faci multe firme conservă prin care practic scoți din firma băgată în faliment ceea ce îți trebuie și transferi acolo, urmând să o iei de la capă cu furtul banilor de la stat și de la privat. Dacă l-ai slugărit pe Băsescu, pe Iohannis, pe Dragnea și acum pe Dăncilă, primind bani pe contracte, pe firme ascunse ca să nu bagi banii în realitatea TV. Păi da, da, stai un pic, Victor Ponta, eu îți citesc postarea, dar învață, doamne, iertă-mă, limba română. Dacă i-ai slugărit,
câți mai mulți. Da. Mă rog, Victor Ponta. Dacă ți-ai bătut joc de toți jurnaliștii care s-au chinuit să-și facă meseria și să facă rating în condiții dificile, iar Gușe și Hoandră făceau șușanele cu baronii locali, manele și fake news, asta mi-a plăcut, manele și fake news, cu rating zero și pastile antivomă dacă nimerei din greșeală cu telecomandă. Cumva, nu? Sau și pastia antivomă, dacă nimerei din greșeală cu telecomandă în timp ce performau cele două carnasiere? Demersul tău, sigur, nu e unul ușor. El, ca text, sunt la punctul, tu nu mai poți să mă ajuți deloc? Nu, Răzvan, nu vrei să te implici un pic? Nu vreau să-i dau citire lui Victor Ponta. Păi da, bine că nu vrei tu să-i dai citire așa de 4-5 de minute. E foarte greu de lecturat Victor Ponta. E foarte greu de lecturat Victor Ponta, dar ce vreau să remarc este că totuși... Hai că mai am două și mă opresc. Pe fond, Victor Ponta are dreptate, pentru că oamenii aceștia au un soi de... Odată în viața au un soi de ipocrizie cu care își desfășoară activitatea. Oamenii de la realitatea care patronează această fostă realitate desfășurau un soi de ipocrizie și pe ipocrizie Victor Ponta are un cuvânt de spus. Deci în zona de ipocrizie are o expertiză vastă în domeniul ipocriziei și este una dintre somitățile care... unanim acceptate. Da. Hai că mai am două. Am ajuns până aici. Dacă îi fur televiziunea lui Vântu, pe urmă lui Elan și în final lui Curariu și plângi ca hiena când îi vezi pe toți la închisoare. Știi cum plânge hiena? Nu plânge hiena, hiena râde. Hiena e... Nu știu dacă asta a vrut să spună, dar mă rog, are. Așa. În timp ce tu faci petreceri la vile de protocol cu securiștii pe care îi demași la televizor la Mișto, dacă l-ai vândut pe Anastase în 2004 trecând la Băsescu și pe Joan în 2009 ducându-l la Moscova și la Vântul la Spa, dar totuși le spui Adrian și Mircea la televizor. Dacă te duci la Ludovic Orba și îi promiți că îi aduci tu voturi. Tu voturi pentru guvern de la PSD, prostindu-l pe Paul Stănescu, care nu e prost, atenție, asta e completarea mea, nota redactorului. Da. Și dacă o prostești pe Viorica, ce să prostești, domnule, la Viorica? Ce să, da. Că îi aduci tu multe voturi când tot ce aduci este scârbă și repulsie, dacă ai făcut toate ticăloșile descrise la punctele 1, 10 și încă multe altele, atunci te califici și ocupă-te, domnule Buzăianu, că nu mai vreau să citesc din Ponta. Atunci te califici, uite că nu găsesc rândul. Zi-l tu, Răzvane, că nu găsesc rând. Băi, asta ești calificerie. Unu, să primești deci de la CNA. Deci Cosmin Gușă, când mă calești pe gata, mine, l-am găsit. Atunci te califici să primești de la CNA dreptul să faci o nouă televiziune ca să nu plătești iar taxe și impozite, să păcălești politicieni proști și jurnaliști naivi, să șantajezi și să minți câțiva oameni încă dispuși să fie manipulați și sigur concluziile continuă, dar asta mi se pare semnificativă pentru că ei dau senzația că merg lucrurile mai departe, nu? Ne reîntâlnim cu tare. Bun, asta e situația. Asta e situația în țara aceasta. A fost greu, am citit Victor Ponta, dar vă dați seama dacă am decis să alocăm atâtea minute de recital pe versuri de Victor Ponta, înseamnă că o avea omul ăsta o idee despre ce se întâmplă acolo, pentru că eu așa senzația mea e că vorbește din interior, nu? Adică a fost lângă Năstase, a fost lângă Joană, a fost coleg de partid cu Gușă. Pare să că are datele probleme de această dată Gușă Victor Ponta. Nu a fost implicat în campania lui Joană, nu a fost, adică totuși omul acesta e un PSD-ist celebru. De ce ne-am mirat că s-a întors în portul acesta. Bun, luăm o scurtă pauză până mâine. Ne revedem la ora 18. Să aveți o Românie bună în continuare. Tudor Mușat pe B1 TV. Toate cele bune.